Salutare prieteni și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Asta este tot partea a doua, fraților, jocul, tot partea a doua, pentru că vreau să explorăm toată casa, fraților. Cum am zis, vreau să explorăm toate casele, toate camerele, bucățică cu bucățică. Că atunci nu le-am făcut, atunci nu le-am împlinit, așa ceva de genul. Aici e o trapă, în care în trapa asta nu știu unde duce, fraților. Și chiar cred că duce la bunicul în camera. Duce într-o cascadă. Bă, ce asta? Yeah. Nu știam că e aia în Granny, fraților. Dar asta e un fel de partea a patra, mă înțelegeți? Dar eu am revenit la jocul partea a doua pentru că mulți mi-au zis că le place jocul acesta partea a doua, că e tare. Și am zis să facem că mi-a zis mereu în comentarii. Nu mi-a zis nimeni, nu știu cine se uită la videoclipurile mele. Cred că prietenii mei sau de genul. Nu mi-a scris niciun comentariu, nu mi-a scris măcar un comentariu că le place sau nu, nu mi-a scris nimica. Nu a scris absolut nimic. Deci stai să ne nervăm pe ICU. Hai să ne nervăm pe ICU. There you are. Și acolo m-a prins, bă. Dar cred că s-a uitat cineva la mine și cred că i-a plăcut partea a doua aceea. Cred că le-a plăcut, nu mi-a scris în comentarii, cred că mi-a scris și în comentarii, că nu știu. Nu știu. Dar cred că mi-a zis cineva, cred că un prieten al meu a vrut să mai facem partea a doua din nou. Și asta e ceva excelent, că a făcut, am făcut ce a zis el, când zic că să fac partea asta, cu bărcuță. Plecăm cu bărcuță. Bă, dar noi avem ocupat acolo, deci nu avem voie să plecăm de aici. Hai de bă, dacă hai plecăm pe departe. Stai da pe pornire pe satna. Nu merge. Decât când nu treci la sfârșitul item, nu da. Nu vreau poate să mă duc să arunc ceva de aici, o cutie sau o cutie. Astea sunt cutii de alea grele. Asta nu mă pot să ne miști. Aici a făcut că parcă să curgă apă. Iară m-a prins! Iară m-a prins și m-a mâncat! Iară m-a prins și m-a mâncat! Fraților! Iară m-a prins, fraților! Acel animal! Dar mai bine mă prinde ala decât Granny, că Granny... Granny e Granny. Granny pe Granny, bă, o știm de... Granny este... Cine nu știe pe Granny? Spune-mi și mie. Asta este partea 5-a. Nivelul 5. Cine nu știe? De Granny, fraților. Cine n-a auzit de el? Nu fi auzit nimeni de Granny? O să mai explorăm camerele astea și noi așa.
Cu asta vrei să te lupi peștele ăla de la trapă. Mamă! Deci cred că deja Granny era pregătită după mine. Nu sunt lași-mă! Și cam acesta a fost episodul, papa!